bun găsit, prieteni. Mă aflu la alături de tovarăși și prieteni din mișcarea anarhistă, din mișcarea romilor, pentru dreptul la locuire, acțiune cu un profund caracter social, umanist, pentru drepturile celor săraci, care suntem în fond noi toți, numai că mulți nu conștientizăm că de fapt suntem săraci și suntem victime. E bine totuși că sunt unii oameni care, cu inimă mare, subliniez, bună tuturor, care mulțumim că participați la marșul pentru locuire. Vin aici să locuirea este o problemă ignorată de autorități, deși ne afectează pe atât de mult. Suntem prea multe persoane care locuim în condiții precare sau în stradă, care ne înghesuim într-un spațiu prea mic cu rudele și prietenii, care ne chinuim de la o zi la alta. De la o lună la alta, oameni simpli, romi, săraci, locuire mult prea mari, tineri inimoși. Salariile noastre. Chiriile cresc, facturile cresc, prețurile cresc, toate cresc, numai veniturile noastre nu. Iarna vine și odată cu ea vine amenințarea că ne vom petrece sărbătorile în frig sau chiar pe străzi. Trebuie să facem alegeri dificile, să alegem între a plăti chiria sau a cumpăra mâncare pentru familie, între a plăti utilități sau a cumpăra medicamente esențiale. Statul român și autoritățile responsabile pentru asigurarea dreptului la locuire au mereu alte priorități, niciodată locuirea. Statul cheltuie bani pe militarizare și armament, corect. În timp ce populația trebuie să suporte costuri uriașe la întreținere, rezultatul jocurilor geopolitice la care noi nu avem nimic de spus. Nu vom suporta costurile crizei voastre. Este timpul ca cineva să spună, nu este corect. Accesul la o locuință decentă e un drept fundamental și totul ne este încălcat zilnic. Autoritățile trebuie să înțeleagă că să ai o locuință e o nevoie de bază, ține de supraviețuire. Nu trebuie să meriți o locuință, ci toată lumea ar trebui să aibă acces la o locuire decentă. Corect. Nu poți munci, nu te poți ocupa de educație, nu te poți îngriji de sănătatea ta fizică sau psihică, nu poți fi în siguranță și nu poți contribui în comunitate atâta timp cât nu îți este asigurată o nevoie atât de esențială pentru supraviețuire. Nevoia de a locui într-un spațiu decent. Revendicările noastre. 1. Plafonarea costurilor de energie. Cerem reducerea facturilor care depășesc aceleași luni din 2021. Creșterea costurilor locuirii este cauzată de speculații financiare și de pretextul unui război la care nu vrem să participăm. 2. Stop tuturor evacuărilor. Corect. Cerem relocarea adecvată tuturor celor evacuați, inclusiv mutarea acestora în locuințe de necesitate. 3. Mai multe locuințe publice și sociale. Cerem creșterea stocului de locuințe publice și locuințe sociale prin orice mijloace aflate la dispoziția autorităților publice locale. Construcția de locuințe, reconversia în locuințe publice a clădirilor goale, remunicipalizarea clădirilor goale, proprietate privată, lăsate să se degradeze pentru speculă imobiliară. 4. Acces ușor la locuințe sociale. Cerem criterii juste, proceduri simplificate și personal educat antirasist și anticlasist. Corect. 5. Acces public la lista cu locuințe din fondul locativ al autorităților locale, municipale și de sector. 6. Controlul chiriilor. Piața capitalistă înseamnă o creștere fără limite a costurilor chiriilor, în timp ce actuala criză face imposibilă achiziția de proprietate de către cei mai precari. Fără limitele cerute de cei mai precari și impuse de stat, marii proprietari se vor îmbogăți de pe urma greutăților noastre. 7. Finalizarea blocului de locuințe sociale din prelungirea Ghencea și construirea celorlalte 7 blocuri anunțate. De aceste locuințe depind sutele de solicitanți de locuințe sociale aflați pe lista de prioritate a Primăriei Generale București.
O să vorbească în curând o reprezentantă din prelungirea Ghencea, să vă spună mai multe despre problemă. Și 8, mobilizare instituțională. Primăriile să acceseze fondurile pe care Ministerul Dezvoltării le poate aloca pentru construirea locuințelor sociale și de necesitate. Bravo! Bravo! Bună ziua! Am repartiție în prelungirea Ghencea, blocul social din prelungirea Ghencea, numărul 302. Toni s-a amânat, s-au închis lucrările de 4-5 ori. Domnul Nicușor, primar, și cu viceprimarul, crede că nu e o urgență pentru noi. Au făcut în așa fel cu chiriile, ca să nu ne permitem, adică nu ne permitem. Avem salarii foarte mici, am fost în audiență la domnul viceprimar și ne-a zis că face tot posibil să ne ajute. Nu ne-a ajutat cu nimic. Domnul Nicușor a închis lucrările. Tot așteptăm că trebuia să ne mutăm de acum 2 ani. Nu ne-am mutat nici în ziua de azi, lucrurile stagnează. Suntem multe familii cu dezabilități. Sunt aici câteva persoane în căruț, cu probleme mult mai grave. Tot așa așteaptă ca să ne mutăm. Niciun rezultat. Tot ni s-au închis ușile și ni s-au amânat, nu se vede ceva urgent pentru noi. Nu cerem nimic de pomană, că muncim, avem muncim pe salarii foarte mici. Nu suntem niște oameni care cerem pomană. Cum ni se zice mai de multe ori de la primărie că cerem pomană. Nu cerem pomană la nimeni. Plătim niște impozite de taxe. Nu văd de ce ne tot respinge. Suntem 114 familii care așteptăm cu nerăbdare și tot am făcut audiențe peste audiențe. Nu s-a promis nimic, doar vorbe. Hai,